Nu știu care dintre noi. Te-am pe filmare. Cum ai făcut mișto de un grad inferior. Ba, pula, hai la colombiana, că nu mai pot. Hai. Ce a zis că n-am înțeles? Mergem la Dicot, auzi, la colombiana, hai toți. Haideți repede. Eu dau teste cu Brian, nu pot veni acum. Hai, coaie, avem nevoie. Dăm repede, TP, 499. Și mie, 1029. Dacă mă căutați pe stație, o să am stația închisă, că dau un test. 1029, 1029. Like children in harmony with the Tao. Deci că am plecat. Uite mai zice afară. Treci afară, că e haos acolo. Afară, afară, afară. Afară, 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 îți cu BMW-ul. Na, asta spatele tău acum. Uite bă ce are asta, portbagaj. Dar te urceați ca să nu mori? Și aici... E hacker, nu? Ei, nu-i hacker, ce ai? Procesul lui să facă nu văd o să răchie, da. Mamă, cum e volanul strâmbat. David, Ce piatră, mă, prostule? să bagi și să dai apă Poftim, Nu-i Claudiu? piatră, cu David, ai acces acum? geantă. Nu te înțeleg, scrie pe dispatcher. Am zis Fie de dacă ai blanc, acces ceva. să dai să Bă. N-am. Nu, David. Care David? David, Și am așa făcut de jucări. să promovezi membru. Salut de și mea revive. Hacker. Bă, Tăceți. Tăceți pe căscuță. Mersi, gata, nu mai trebuie. Nu. Nu. Da. E da. Na, a tras bulangiul ăla cu motorul. Din spate, ba da, ăla din spate, să dă-se jos, că eu stăteam cu camera pe el. Uite-l ăsta. Ăsta a tras. A făcut redime. băi, eu nu pot să scot mașini din garaj, ce are? Bă, vorbiți bine și voi în Coaie, quartier. tăceți. Taci, că-i zic că nu știu că m-am omorât el. Și mi-e un rev. Aoleo, Mersi. dar pe toți să vină. Bă, dar până la urmă sindicatele meu. Da, mă. Cum e viața, vorba face de noi să frăsă casa. Chieda. Luați-vă un cover după un zi ceva și așteptați când vin. Îi luăm cu mâinile sus. Da, sunteți la BK? Intrați în fiecare casă. Eu Da, sunt unde după garaj. În spate. La 571. BK. Da. Ai dat-o, da. Bă, dă Nu. ăsta care e... Verificați Da, toate ba, da. casele, verificați Păi ce casele. faci? Tu te plimbi cu mașina sau ce faci? Spatele parcării, dăm Ce? TP repede la tine, Te plimbi cu mașina în loc să fii polițist? Ieși afară din poliție dacă nu îți faci treaba. Bă, dar trebuie să știe și ăștia că, na, Am tras după el. o să așteptăm toată ziua. Trage pe dreapta. Bă, stați că Scrieți careva acum pe și eu. mușchiul chat să vină la casa colombiana. Eu I-am dat la roată. Sirene, cine vine cu sirene?
Bă, nu, opriți sirenele. Opriți sirenele. Am oprit. Unde sunteți? Bă, a venit unul. Suntem aici. A venit unul. Coaie al Care nostru. trage? Băi, Bă, bă. E al Picat. nostru, coaie. picat, picat. De unde vine asta? Uite, bă, sus. Păi, vezi o mașină S-a dus în curtea asta sau pe Bă, stradă. bă, vedeți că e, vedeți Bă! că e mașina Spate, albă. spate, spate, Aveți spate, grijă. spate. Multe mașini Luați-vă albe. poziții. Luați-vă Mai multe. poziții. A, ba nu, state de poliție. Trag după al noștri. Să mor eu, vere, are un liculic căcatul ăsta de pistol? Sunt ambele Ia, de nu, poliție nimereți. sau? A. Nu, sunt 3 mașini, vere. Se trage, Este mașina. se trage. Trageți. Picatul, nu, picatul, Le nu. dăm trufe. L-am picat pe unul, l-am picat pe unul. A venit aici, Araș. A venit cu da lor, de aici, e la garajul ăsta l-am Bun, stație 69.69, hai să ducem la camera de tortură. Dar nu-l ducem la baraj? Unei... Bă, Care bravo. Unde sunteți? Bravo. Bă, unde sunteți? Uite-l! Unde? Unde? A mai venit. Bă, unde sunteți? Cod 0, cod 0, cod 0, E casă de la colombiana Dicot, e de la 571, Dicot, 571. E de la Dico, nu mai trageți! De la Dicot? Da, era de Da, la nu mai Dico. trage, vere, trage Dar toată lumea. ziceți după ce-l Hai pică. după noi. Uite, l-au omorât. Hai după noi. Păi Noi nu, ți-am mă dat rog, rusă. pe- Noi ți-am Hai dat după rusă. noi. Hai. Noi ți-am dat rusă. Hai. Dați din gură! Bă, mișcă-te odată. Bă, mișcă-te. Bine. Dacă avea Nu, glonț bă, în dar cap, ești lasă prost de-l și tu. morții lui. Ești prost. Să mă piși pe rasa mătii de polițist. Ești tâmpit. Bă, vere, mă auziți? Da. Ok, ok. Băi, dacă el Da, mă, mi-a le-a dat zis că glonț în avea cap. glonț în cap. Bun, la filmare, reclamație. Ce e aia filmare? Am un Dă-i. GoPro ăsta aici, pe clip. Nu toți glonț în cap și voi mi-au salvat? Stați Ce-i aici la asta? casă. Mai au venit doi, mai sunt doi, mai sunt doi, Așa. trei. Bă, bă, Taci din gură. ne-ai tras glonț în cap și după aia voi... Atât, Bă, bravo, taci odată! băieții. Stai. Ce vii? Te stai! Băi, vărule, ia-zi-mi și mie. Voi aveți mandat pe casa noastră, hă? Bă, Da, de la cine a ia-zi? tras Pe glonț lângă în asta, cap. Stai, pe lângă asta, ascultă-mă. Nu, pe mine nu-mi trebuie eu cu ea tăi, la bază. Mi-am venit după ăsta. L-am urmărit pe A ăsta. fost urmărit A de venit poliție. acolo la casă la voi. L-am luat și gata, noi plecăm. N-am avut nimic cu voi. Bă, a tras glonț în cap. Bă, stai un pic, o tras glonț în cap și după aia mi-a trusă. O tras Faci glonț în cap reclamație după. Dă-i la Pe secție. mine, mă, bă, stai, mă. voi. Spune, mă, Bă, bă, dă-i la noi secție. n-avem treabă. Bă, mă aștept. Reclamație direct. Vreau să-l duc la baraj. Să taci. Stai. Mă, vere, nu mai da TP. L-am picat. Urcă-mă aici. Timpul, ame. Unde să-l mai urce, mă, că i-am dat jail? De ce îi dăm agil? Pentru că mă înjură. Poți Nu să te-a pleci înjurat. și spune-le și la... Să mor tu, că am pe filmare. Ți-am Am pus o pe filmare întrebare. cum... Ți-am Ia pus o zi, ia. întrebare. Aia e întrebare, în primul rând. Așa, și dacă e Ești întrebare prost, e ce? întrebare, nu. Hai la Nu-i... casă. Îi dai acum în jail. Nu-i dau niciun alt. Nu ai niciun motiv să-i dai, pentru că aia n-a fost nici înjurat. Nici nu te-a înjurat, nici te-a Băi, nu, jignit. dă-i și tu respawn-ul ăsta. Lui cine? Nu, ăsta Mie, vine mă, cu mine să- la secție. Cine vine, bă? Bă, Ăsta. băiatule, bă. Bă, alu. Hai, că mă Dacă e fac mafia ta, tu nu trebuie să ți-o aperi. Vrei, mă? Dacă e mafia ta, Du-te, mă, rămâi dracu cu mașina. rămân... Bă, Rămâi ce dracu cu reclamație mașina, ai ce tu? dracu te freacă pe tine un polițist prost. Veniți doi polițiști Bă. la o casă de mafie, ești prost la cap. nu suntem pula mea, doi. rămâi, mă. Nu suntem doi. Vezi că e tot dicotul acasă la voi, proștilor. E tot dicotul? Hai peste ea atunci, ce pula Hai, mea, dă îi revive iau și acum. pe aia. Îmi dai rev sau... Fii atent ce reclamație ai tu.
Fac acum, am auzit și regii fac reclamație. Ai auzit? Eu sunt mort și ăla a făcut și meta și o să-și ia. O să ia filmare. Sunt acolo unde m-ai lăsat. Dar nu vine nimeni la tichet. Nu mai trageți. Ai făcut tichet? Bun, mă auzi? Vreau și eu să-i fac reclamație la un băiat. La ce băiat? Ha? De ce băiat? Care băiat? 2 ID 2019. 2019? 2019 ID. Ce-a făcut? Ți-ară pe filmare. Hai pe suport. Hai pe sport, dă și mie ref până atunci ca să nu-mi iau respawn. Ai auzit? Hai că dă ref dacă e. Void. Void pe sport. Bun, auzi? Trage-ne pe amândoi. Bun.